Iar ai vorbit cu găine, moșule. Le ții consilii dimineața de zici că-s miniștri. Găinile mă ascultă. Tu doar aștept să termin ca să strigi mai tare. Ai stat 3 ceasuri la birt și ai venit cu capul gol și buzunarele pline de scuze. Am venit și cu lecția învățată. Nu mai da sfaturi, că m-am săturat. Nu-ți dau sfaturi, muiere, îți dau semnale de supraviețuire. Moșule, iar ai băut țuica de leac. Păi dar n-am găsit leacul, m-am tratat preventiv. De ce te uiți așa lung la găini? Mă întreb cum fac ele ouă fără să le bați tu la cap. Cine a mâncat toți colacii de pomana porcului? Porcul nu mai poate să zică nimic, deci m-am sacrificat eu. De ce ai pus mămăliga în frigider? Să nu o prindă mucegaiul cum a prins pe mine căsătoria. Ți-ai pierdut iar ochelarii? Nu i-am pierdut, i-am împrumutat realității, că nu vreau să mai văd ce trăiesc. Tată Pece, Ce ai făcut cu banii din pensie? i-am investit strategic. La cârciumă. Iar ai vorbit cu găinile. Le ții consilii dimineața de zici că-s miniștri. Găinile mă ascultă. Tu doar aștept să termin ca să strigi mai tare. De ce dorm cu căciula pe cap în pat, moșnege? Ca să-mi țin gânduri calde, muiere, că altfel pleacă șalea la vale, ca dinții tăi când râs prea tare.